Salutare la un episod din Summer Guys. Astăzi s-au adăugat noile skin-uri. Spuneți-mi în comentarii dacă vă plac, că mie îmi plac. Avem și asta ofertă, cred că nu le las observat, nu știu. În final, iară s-au venit toate astea. Da. Acum pe la... O să afle ceva foarte secret, că avem și multe alte caractere care vreau să le deblochem. S-ar putea că o să dau un de-asta, poate că în episodul de azi cu voi, depinde de mine, s-ar putea și să, nu știu, poate la un episod de Roblox, dar de acolo mi-a spus unul de Stumble Guys, nu știu ce s-a făcut în comentarii. Mi-a spus că la Stumble Guys m-a păcălit, că o să bagă oferta asta pe gratis. Și m-a păcălit. Chiar nu înțeleg. S-ar putea să am un de-ăsta nou bug. Vreau să aflu ceva, stai. S-ar putea să bagă un nou buton foarte secret pe aici, care va fi printre astea, la beta. Sau s-ar putea să ai... Da. N-am ce să... Nu știu. Da, rosile alea gratis. Vreau să mă scot puțin de Stumble Guys. E un episod foarte important. Da, știu că am vrut să fac chestii. Nu chiar Stumble Guys să ne mai jucăm. Nu am mai jucat și un alt joc. Hai să dăm asta. S-ar putea data viitoare să știți ceva despre că avem un laptop și s-ar putea să vreau să vă arăt laptopul. Asta e greu, nu știu, eu nu l-am trecut niciodată. Spuneți-mi în comentarii dacă l-aveți și l-ați trecut pe tot. Spuneți-mă că chiar eu nu-l trecut. Mersi că m-ați ajutat. Da, nici chiar bine. Stai să mutăm în altă mapă. Nu mai stai să mutăm în altă. Uite, cea mai rapidă mapă care vă place, asta e. Cum să abia foarte se bag, că de fiecare dată câștig oameni. Da, cum să câștig deja oamenii. După la finis acolo, care poate să ajunge. Mi-au spus mulți în comentarii că vă place jocul. Dar la episodul de Roblox, că și voi aveți jocuri de genul ăstea. Eu chiar le-am pe totul update. De pe el, nu știu, am update. Mi-a dat update. Stai după să ne oprim. Asta trebuie să acces la... Da, mi-e greu mie. Mi-e greu. Wow! Bineînțeles că face. Și... Apare se fa... Apare... Da, unde finisul? Bă, dar asta e cât e de... Cu asta multe... Câte mare? Oprește acolo! Bă, reclamă de stick. Data să-mi scoate, mă, că... Bă, sare, mă!
S-a blocat telefonul. Bă, cream că s-a blocat telefonul. Hai mai băcăm încă o dată că mă enervă reclama. Mereu îmi da ea. De toate zilele îmi dă. Hai pe asta. Dar de ori nu mim. Iată, asta am zis că sunt la plază nelistit. Iată, bă, sarcazizelul. Oh, wow, mamă. Cred că încep să prind ceva viteză. Cred că să merg câțiva la multă dispoziție. Ia că sta. Ia că poți să faci schema. Da, poți face așa schema care fac băieții ăia. Nu știu de ce tot să bag, dar să târesc. Bă, încep să foarte greu. Înțeleg. Eu te prind viteză. Ce mă trebuie să mai fac? Ce făcură, bro? Gata, înțeles. Uite, cu ce pas merg la kilometri? Da, cred că primi ceva. Nu știu ce primi. Da, cred că merg mult la o oră. Bă, da, mă băs. Da, eram prea... Uită-te-mi de reclama asta, bro. Be. Hai să schimbăm mapa. Aia mai e mult rău. Mai să o mai faci. Până la ea să termină, tu te plictisești. Eu chiar mă plictisesc până termină o de aia. De o zis. Monica, mamă, tu știi ce somn îmi e mie? Spune. Da, unde mai trebuie? Gata, îmi dădui seama! Trebuia să mă duc acolo la Subra. Oare am de ghis? Sau se că mă gândeam că am de ghisit? Da, Da, nici eu am vreo 2-3 milioane. Ce 2-3 milioane? Bani. Da, hai, să mai iei pauză. De ce sunt bani? Bani mici, eu n-am bani. Dă-ia mici. Cream că dă-ia mari. Bă, da, chiar nu-mi dau seama. Stai că trebuie să fac pe aia. Toate că unde e finisul în becrun, trebuie să pis în noroi. Unde mă trebuie să pis? Doamne, mie nu este să prindă popa peste. Ia uite, dă-i calacul, dă-i calacul. Dă-i, mă duc la mare. Dă-i, sar cu viteză humare. Hudl, cărâm, o să câdlâm. Dau cu viteză ca la Tarno, dau viteză ca la Tarno. Dă-i. Dă-i, bro, babă, Gigi. Chiar nu știu, hai să schimbăm. Bă, de pe sens am schimbat. Da, stai. Pe ăsta. Bă, mă gândeam să fie asta de tare. Ia, pe asta e foarte... Nu vreau să încerc că prima mea papă că... Asta e... Da, e foarte grea la un moment dat. Nu, adică e foarte ușor la un moment dat, că apare mai să se dă. Uite, cum pic, bă. Da. Da, trebuie să calificare
la cât de ușor e mapa. Vedeți că mă duc prea repede, nu pot eu să sar de prea mult lacul cu mine. Da, cum se întâmplă asta? Cât te prins pidră! Ia cum prins pudra mea, pudra. Spui-du-mi, și duci și-a atacat. La mâine. Bă, da, vă nebuni cu reclamele. Haideți canal ceva. Bă, se enervante cu reclama. Cred că trebuie să fiu bun și de-aia îmi dă. Hai să încercăm, mai încercăm o dată. Bă, nu zită! Stai să ved unde era măzocul. Unde era măzocul? Unde era măzocul? Bă, da. Gata, lui uite. Hai, doamna, să dăm tot la Batix. Asta, da, este foarte grea. Da, bine, nu? O, da, prinde. Da, mă bloca în copac. Dar trebuie să iau banda asta urâtă. Cred că mor de viteză cât am. Cred că mor la pas. Da, am 1000 la pas. Cât am, infinit. Am ca șolobani. Bă. Da, știu că el a fost turc. Doamne, nu asta să vase, bă. Du-te acolo, nu se les. Bă, da, mă dau cu urât de-astea, urât. Mi-a dat la pas, la kilometri, 1000, infinit mi-a dat din gură, că nu infinit. Pe toți îmi trec din pământ. Da, că uite, salut Sonica, ne-am scăpără. Bebe, satara. Desapare, mă nebunește. Cu reclamele. Chiar mă nebunește de sparg. Chiar nu se poate să fie. Chiar nu înțeleg. Da, trebuie să prindem la pas la kilometri. Da, pe aia. Și asta trebuie să vă dunați un pic. Da, dănasa, ia uite, merge în asta cu echi. Ia uite, trec pe mijloc. Da, trebuie să... Deci asta e ora. Și eram la 1000 la... Da, uite. Dați pe asta. Pa, uite. Vă cărcați. Pa, vă duceți și bam! S-a păsat să merge mai repede. Și bam! Zamina. Da, băi, ia uite la merg la mine, pas! Ia uite la ăla! GG! Am văzut că trebuie să avem mulți pași. La viteză, ia. Gata, ne-am strâns mult. La pas, la viteză. Și suntem Volkswagen nebuni. Și să vă... După că a fost ăla, da, după s-a schimbat programul, că el a ieșit după mapă și pe eu am fost primul.
Dar rând. Da, lasă bun. Eu. Dar mai prind. Dar ai spiri. Știți că ai sprins de multă viteză? Și am ajuns la obiect. Și noi. What am... Da, trebuia 14. Nu știu cât trebuia. Hai să dăm și noi un ăsta. Stai să vedem să ne pică. Da, avem stil. Nu, las pe ăsta că e tare. Bă, da, bă, cum e să... A, gata, văd. Hai, las-o ping și să vedem. Nu, costă bibica. Pot să-mi iau. Avem, nu... Stai că ăsta, da, lab. Da, gata, am scris asta, da. Din... Da, știu că nu s-a... Poate s-a pus sau nu s-a pus, da, nu s-a pus, cred, nu s-a pus. Da! Ia pauză. Postez. Mara, frate, prea grea asta, nimic nu îmi poate să o fac. Episod fac. Fac un episod și plică să facă o pauză, să rup. Trebuie încă să iau. Băi, tu te enervă, mă, jocul ăsta. De seară, mă, nu pot să dau și eu. Nu, cum să dau și eu pe buton, mă? Car vă rog și eu mult din suflet să vă ajutați și eu să dau pe buton. Dau pe asta cu ăla, că e tare rău. Să mai tare mapă. Va fi un zizel care va fi un nume de playtime. Da, bă, trebuie să-l faci. Că mulțimea foarte mare. Eu te să bă. Tronisime. Ștefan, pauză. Fac episod să nu mă auzi. Mă plec cu 2 kilometri. Cu mine la cur. Plec atâta cu bire la... Desfăte-te! Să faceți viteza, băi. Uite, îmi dau unul, nu înțeleg. Uită-te câtă notă am aici. Uită-te. Și uită-te că pe altă notă. Iată, mă descurc se va bine. Da. Dacă dai like, o să observ că pierd. Nu mai dați like. Ajung în bec! Bă, cream că am ajuns în bec. Mă miream de bine. Când mă ducam becul. Uite, vultur. Uite, mapa mea. Da, foarte tare mapa. Mă descurc.
Că... Da, m-a dus mai sus, bro. Cred că nu m-a dus. Ce înțeles că postez? Nu! Bă, cred că aveți dreptate. Cu fiecare mapă e foarte grea. Uite, asta e faimoasă din Africa. Din țara aia, Africa. Dar nu mai este decât acum Noua Zeelandă, parcă. Așa m-am auzit. Că acum mai e doar în Noua Zeelandă. La Dino Park Zeeland. Asta se numea, Dino Park Zeeland. Dar mai nisă la... Chiar nu mai sunt. Decât pe vremea cărbără să scul... Putin era. Zic că de mult era săraia. Oh! Da! Cred că am avut estoasă în cap. Pe bune. Deci la prima oră, prin viteză. Va fi unul. Că trebuie să... Mă dăgât încă 2 players și total suntem 4 dacă mai oprire? Bă. Asta n-a dus surpriză! Deci mereu... Da, până mă... Dă-mă... Deci, dă reclame, nu mai... N-am apăsat pe niciun buton și comandări să instalez. Dacă vreau să instalez. Nu că deja am unul fel. Dar nu e că seria 1, nu seria 2. Că oricum seria 1 ai mai multe explicații de la... Oh! Îrzne și săritura perfectă aia. Ștefan, haide, mamă, fă episodul și termină odată. Încă... Să mă plică mami să iau pauză. Bă, ține-te de copaci când ajuns la o zi foarte periculoasă. La ea, bă, absidios să ți plubea. Leu. Da. Nu! Nu, picai! Asta se întâmplă, trebuie să o sire de copac. Deci la prima oară îmi dă viteză. Cred că am avut noroc de la puterea copacului. Asta dă naturale. Copacul dezbolbaga. Bolbaga, bunțața, hang, drink. Eram backrooms. Cream că eram backrooms. Că nu mai puteam să scap din backrooms. Dacă eram Volkswagen, aveam Volkswagen. Ștefan, pauză. Bă, dar-am scris episodul. Și o să-mi dau dislike-uri. Deci, nu dați dislike-uri.
pentru că știu că răspunde mama mea să iau pauză și pe ea trebuie să nu ascultați niciodată și să dați like. Ia faceți? Oh, da, cred că nu știu unde, nu, aia sau nu se leg. Asta e zona participantă în care noi ne arăt de greșim drumul. Dacă greșim drumul, uite, la fieriți aici. Bam, uite, vreau să câncat. Uite, mă duc în față, da? Uite, playtime în peace. Ții prin mai multă la oră viteză. Ii, bună, prietene. Bună, adică... Bă, trebuie să... Bă, dar reclamă! Da, că vreau să scap de reclame, măi. Și acum o să ne jucăm și Stumble. Unde Stumble? Multe jocuri. Ca foarte interesante. Mai dă la Stumble. Știu că vă place atât de mult Stumble Guys, dar vă ofer ceva foarte frumos. Să vă faceți la prieteni, că vreau să am și eu mulți prieteni. Și mi-a supărut că s-a schimbat ceva. Da, și mi-a schimbat numele. Este O S P S D virgulă Y T. Asta e numele meu. Și hai să vedem, da, prima dată hai să dăm și noi la un de astea. Mie mereu ți se întâmplă mie. Mie mereu, na, stai să nu zic la astea blog de la ser, că știi se enervant. Pentru că, da, pentru că, stai. Pentru că, nu știu, mie într-o zi Hai, Ștefan, pauză. Da-mi scris episodul! Hai, dați un like, răspunde mama mea. Și pentru ea, nu ascultați și dați like la mine. Ia uitați, băi, a participant de... Dacă unul cu weekend. Da, băi, ăla că nu știu. Oh! Vreau să rău fund! Oh! Ok, dați-mă like efortul. Sire. Mi-e prea rușine! Bă, să lăsă în gol. Ăla este pe în gol. E gol în el. N-are nimic, tricou, măcar pantaloni, chilos, nimic în el. Cât? Măcar nimic, decât ochelarii. Translec. Ia să vezi. Că fiximul. O să-mi zisă! Să bălai. Șupe. Wow! Bă, v-am zis că sunt tira mai bun. Ua, dar peram, bă, na, nu mă aveam să fac, pur cum era lângă aia. Bă, vreau să fac și un win, dacă dați like și subscribe și un comentariu, o să fac un win la blog de laser. Dacă nu se strânge, vezi, ar putea să... Hai, mama, mi stai frumos. Stai, că căzui din pat. Eu de fiecare dată îl postez în pat sau... Astăzi vine pericolul meu pe la mine și adorme pe la mine la 26 kills, parcă treaba vine la 20. Da, în ziua asta, în 2023, vreau să încercăm schema care încercă, băi, asel băiețel.
Nu ne iese că apare mă împins. Oh! Asta chiar că e schemă de aia la Dox. La Dox. Uite, v-am spus că sunt Volkswagen. De la Volkswagen. Știu să acționăm. Pentru că dacă e Volkswagen, ia uitați-vă, banele mele! Ștefan, mami, mai încet! Căzui, hopa, Mitrix. Na, nu trebuie să spui nimica. Ce nume avea ăla? Nu litere, si cifre. Da, eu nu mi-a pune niciodată cifre, că nu-mi place să pun cifre la nume. De asta s-a pus, vrea să... Uite cum s-a pus numele, uitați-vă cum s-a pus numele. Asta stă în așa, bam, bam, bam. Chiar mai e una. Bă, îmi place atât de mult de... Vreau să încercăm să-l păstrăm, să dau un clips de ăsta. Dar apare nu îl dau. Foarte trist. Și dacă încă ar trebui să dau, vreau să dau un de la... Cred că să am noroc, Doamne minuie. Vreau să am noroc. Îmi place să am noroc. Cred că are cel mai mare noroc care până. Care e... Bloc de laser, bloc de laser și bloc de laser. Când ăsta unde stați păstrâni. Ștefan, stai, mami, potolit. Și termină odată episodul. Au, cred că mă. Da, mă. Pa! M-am îndoit, cred că capul s-a îndoit. Vreau să înțeleg ceva, vă place bloc de laser sau nu? Serios, uite că da, nu mă pot acum. Bă, da, mărirea prea repede, să mă reusa. Zic să reusa dacă nu puteau ăia să nu știu, să mor și ei altcumva, nu știu. Dar care dată, nu știu cum ori rată de repede. Băi, nu-mi iese bine, vreau să am și eu noroc. Data viitoare, dacă n-am noroc, va trebui să vă dau dislike-uri. Da, nu o să fac, nu i-a scot peste ei. Zic că ea. Prea nerva cum la lor le iese. Hai să vă arăt care schimbă, cred că nici nu știți. Ca să fie mai ușor și nu vreau să alegem laser, o să vă alegem la clov, nu o să fie mai bine și ușor. La blog de 32. Știți, aia cum am băgat. De s-ar putea să mai iese. Decât s-ar putea să vă scoate, nu știu, după ziua asta sau peste 2 zile. Sau peste 4 ore. Cred că s-ar scoate. Nu-mi dau seama deloc dispozitiv. Poate că se scoate schimba. S-ar putea să nu se scoate, că tot știu la... Ia uite, bă! Îl avem pe Gigile. Ia uite, leopardul. Cam atât a fost episodul. Nu uitați să mă turnați de like și pa. Și o să vă dau like la episoade și pa. Cu sănătate, foarte bine.
și să-mi dați scroibai pe like.